Salut și mulțumesc de comentariu. Am văzut foarte multe comentarii ca și al tău, așa că n-am ce face decât să mă apuc de desenat. Hai să trecem la treabă. Bineînțeles, ca și data trecută, m-am gândit că tractorul îi stă bine pe câmp, dar de data aceasta am ales un peisaj de vară care să-l scoată în evidență. Iar pentru că îmi plac foarte mult răsăriturile de soare, m-am gândit că ar merge un răsărit pentru acest desen. Așa că stați până la final să vedeți rezultatul. Eu zic că merită. Dacă vă place ceea ce fac, nu uitați de un follow și un like și haideți să ducem acest tractor românesc pe For You ca să-l vadă toată lumea. Așa arată rezultatul final, eu sunt foarte mulțumit de felul în care a ieșit și sper să vă placă și vouă la fel de mult. Până data viitoare, v-am salutat!